istoriei cu Alicia Copescu la Europa FM. Bună seara, bine v-am regăsit la radio și ne și vedem pe pagina de Facebook. Vine vacanța, este ultima mea ediție Piața Victoriei din acest sezon și cu gândul la vacanță și la ce ne poate aduce ea, primăvară cât de cât normală sperăm din noua noastră viață, deci cu gândul la vacanță este această emisiune, pentru că multe din spaimele și grijile de vara trecută s-au dus, știm ceva mai bine decât acum un an cum stăm și cu ce ne luptăm, asta ar putea fi o vacanță aproape normală. Ce facem ca să fie? Păi ne vaccinăm și mai nou, inclusiv copiii de 12, 13, 14, 15 ani se pot vaccina. Aproape 10.000 s-au și vaccinat de o săptămână de când este posibil în România. Ce le aduce lor vaccinul și cât contează dacă ei se vaccinează sau nu? L-am invitat în emisiunea Piața Victoriei pe medicul pediatru, doctorul Mihai Craiu. Bună seara, domnule doctor! Bună seara! Vă invit la o discuție despre copii și pandemie, despre COVID, vaccin și vacanță, domnule doctor. Și v-aș întreba, pornind de la informațiile oficiale, aproape 10.000 de copii între 12 și 15 ani vaccinați în prima săptămână de când s-a dat startul. Cum apreciați acest număr? Este mult? Este puțin? El trebuie privit în context european. Suntem prima țară a Uniunii Europene care reușim vaccinarea unui număr semnificativ de copii. De altfel, prima care a anunțat inițierea campaniei a fost Germania, prin vocea doamnei cancelar Merkel, care a anunțat că pe 7 iunie va urma să înceapă în Germania. Noi am fost un pic mai rapizi și e foarte bine din punctul ăsta de vedere. Altfel, privit în context european, putem să ne uităm, nu știu, în Statele Unite, unde vaccinarea este posibilă din 13 mai, sau în Canada, unde este posibilă chiar cu o săptămână înainte, și unde avem sute de mii de copii, adolescenți, vaccinați. Aș da un singur exemplu pe care l-am mai folosit. În statul Texas, care are o suprafață așa cât trei românii la un loc și o populație de 2,5 mai mare, exista până în urmă câteva zile un număr de peste 120.000 de copii vaccinați. Deci e o cifră bună, cea românească, dar e bună pentru început, aș spune. Există un obiectiv, există o rată de vaccinare în ce privește pe adolescenți, dincolo de care să socotim că lucrurile vor sta minunat? În primul rând trebuie spus părinților că de la bun început nu s-a gândit nimeni la niciun fel de cifră, că vaccinul la adolescenți este la fel de facultativ ca și la adulți, adică deocamdată nimeni nu s-a gândit că vaccinul ar putea să fie administrat altfel din punct de vedere al tehnicii sau din punct de vedere al reglementării la adolescenți. În acest moment cred că e foarte important să ne gândim la viitor, pentru că toată lumea are vacanța în gând și copiii mai știu că au încă niște zile și să termină școala și mai mulți merg la serbări acum zilele acestea, dar în perspectivă, vaccinarea adolescenților va face diferența în momentul în care va reîncepe școala. Pentru că, în opinia mea și a multor altor experți în sănătate publică și mai ales în sănătatea mentală a copiilor, copiii noștri, ai tuturor, nu numai din România, ci și din alte țări, nu mai suportă încă o închidere prelungită a școlilor. De aceea trebuie să ne gândim la vaccinare alături de alte mijloace, ca fiind una din strategiile care poate să țină școlile deschise și în toamnă. Pentru că acum, ziceați, vine vacanța, o să fie cald, o să avem activități în aer liber, nu o să ne mai înghesuim în spații închise și cei care vor fi bolnavi deja au cam înțeles în acest an de pandemie că ar fi bine să evite grupurile de persoane
în fine, mai mult sau mai puțin fragile. De aceea, cred că vara ar putea să fie un moment câștigat și să ne pregătim, precum gospodarul înțelept, să facem vara sanie și iarna car și să vedem care sunt strategiile optime, pentru că este evident că învățământul online sau surogatul său hibrid nu este o cale sigură către bunăstarea atât academică cât și emoțională a copiilor. Explicați-ne un pic, ca să fie cât se poate de clar, mecanismul între vaccinarea copiilor și păstrarea școlilor în funcțiune, în format fizic, în toamnă, pentru că în același timp, domnule doctor, suntem un pic în urmă în ce privește vaccinarea adulților și atunci beneficiul pentru copii care ar fi exact? Ce ar putea să reușească o vaccinare într-o proporție mai mare a copiilor? Nu cred că asta e întrebarea corectă. Dacă îmi permiteți, cu zâmbetul de rigoare, dacă m-ați fi și văzut acum, ați fi văzut că nu am luat-o în serios și nici defensiv. Cred că în acest moment prioritatea este cea afirmată de toate autoritățile române, și anume aceea de a aduce vaccinarea la cei fragili situați în zone în care accesul n-a fost foarte grozav până acum. De aceea există aceste caravane, de aceea există aceste preocupări pentru a integra medicina de familie cu rolul său absolut esențial în a duce la țară, în comunități rurale, la persoane vârstnice care nu poate să călătorească și să vină la oraș, la centre de vaccinare. Deci, într-adevăr, e important să ne gândim la cei care boala poate face diferența între viață și moarte. Părinții trebuie să asigurați încă o dată că în ceea ce privește această grupă de vârstă la care e permisă acum vaccinarea, severitatea maladiei este una marginală în cele mai multe cazuri. Nu sunt complet lipsiți de riscuri, există la adolescent deja reputatul sindrom inflamator multisistemic, MIS-C, care este o complicație extrem de gravă cu afectare cardiacă și cu șoc la copil, aproape similar cu furtuna de citochine de la adult. În urma acestei complicații tardive post-COVID boală, putând să rezulte și decese pediatrice. De altfel, în Statele Unite, în prezent, CDC raportează la cele peste 3700 de cazuri de sindrom inflamator multisistemic, 35 de decese în anul pandemiei. Bun, vorbim de o populație de 17 ori mai mare decât România, dar oricum nu cred că un părinte ar accepta ca al său copil care are comorbidități, pentru că adolescenții cu diabet, adolescenții cu greutate semnificativ peste ce ar trebui să fie, adolescenții care fac dializă sau, în fine, care au exact comorbiditățile adultului care au fost asociate cu mortalitate ridicată, aceștia ar trebui primii vaccinați. În opinia mea, nu înaintea bunicilor lor și nu înaintea profesorilor lor, care n-au putut să fie vaccinați până acum. Ar trebui făcute toate eforturile educaționale pentru a convinge în primul rând dascălii să fie vaccinați și cred că aceasta e politica corectă. Dar pentru a putea ține școlile deschise, trebuie să fie vaccinați și adolescenții. Nu în loc de, sau nu gândindu-ne că ar aduce beneficii suplimentare și în niciun caz vaccinând numai adolescenții în loc de a asigura o optimizare a vaccinării adulților. Ce explicații aveți pentru reticența față de vaccinare, mai ales în rândul acestor categorii despre care vorbeați? Cadrele didactice, de exemplu, domnule doctor. Acum depinde cine spune că este reticent. Sunt niște voci care sunt aceleași și care erau reticente și la vaccinarea antirujolică, rubeolică și de Orion, care erau reticente și la vaccinarea antigripală, care erau reticente la vaccinare în general sau care erau reticente la medicația ce folosește antibiotice sau citostatice. Da, bun, există persoane care nu cred în știință, nu cred în virus. Nu despre oponenții duri aș dori să vorbesc acum, pentru că aceștia nu pot fi convinși cu nimic și, din fericire, ponderea lor din orice societate din lume nu e foarte mare și dacă numai aceștia n-ar fi vaccinați,
și n-ar exista oportunități ratate, adică dacă am oferi șanse egale de vaccinare și celor mai puțin abili cu tehnologia, care n-au putut să se înscrie în platformă și acum se poate. Suntem una din țările care oferă acces gratuit tuturor persoanelor care doresc să meargă să vaccineze. De asemenea, să încercăm să ducem oportunitatea vaccinării către persoane care se deplasează greu sau care sunt în zone îndepărtate, către comunități izolate. Asta totul trebuie încercat și făcut, iar cei care nu doresc, niciun fel de problemă. În ceea ce îi privește pe ezitanți, pentru că există o categorie de persoane care au îndreptățite îndoieli. De ce spun îndreptățite? Pentru că efortul de comunicare a început un pic mai stăgaci, chiar și eu recunosc că n-am fost foarte confortabil cu propria mea imagine pe care o vedeam la televizor asta iarnă, dacă știți la ce mă refer. S-a îmbunătățit semnificativ în ultima vreme. Există o serie întreagă de eforturi de comunicare în limba fiecărui subgrup particular. Fiecare își dorește viața normală, și cei din industria de divertisment, și Horeca, și școlile, și biserica, și toată lumea își dorește viața normală. De aceea cred că trebuie dezvoltat un dialog către ezitanți, răspunzând la întrebările care îi frământă. Pentru că eu, uitându-mă la ce a schimbat intenția de vaccinare din studiile românești publicate până acum, un rol major l-a jucat familia în sine, adică dacă s-au uitat cei ezitanți la restul membrilor familiei care s-au vaccinat și n-au pățit nimic, nu le-au crescut soli sau alte odioșenii, ca să folosesc știri recente. Pe locul doi au fost medicii de familie, care au făcut o treabă foarte bună și e de spus că peste o treime de medicii de familie din România s-au înscris în acest program național de vaccinare, în așa manieră încât să ajungă vaccinul și în niște comunități un pic mai puțin favorizate. Și în fine s-a încercat o comunicare prin demontarea știrilor false sau printr-un efort de transparență în ceea ce privește comunicarea efectelor adverse. Nu cunosc medicament despre care în trecut să se fi vorbit cu atâta franchețe, aș zice chiar abruptă, despre ceea ce poate face ca efecte adverse. Să nu uităm cât de puțin sau ascuns efectele adverse, să spunem, ascuns cu ghilimele de rigoare, ale vaccinului cu vector adenoviral produs de AstraZeneca Oxford, care practic a dus la o mulțime de refuzuri. În acest moment, cred că oamenii ezitanți ar trebui să adreseze medicului de familie și să-și pună întrebările, nu să se uite în bula lor de comunicare din social media, unde diverse persoane fără niciun fel de pregătire medicală, dar cu o agendă cu ceva scheleți în dulap, le spun cât de periculos e vaccinul și cum nu există boala. Sunt exact același grup care nu credeau în mască, care nu doreau îngrădirea cu restricțiile legate de distanțarea socială. Da, e un pattern emoțional așa al acestor persoane, dar dacă îți convingi ce ezitanți, eu zic că este foarte bine și vom avea un viitor liniștit. Sunt copii care abia așteptau să fie aprobat vaccinul, administrarea lui la peste 12 ani și sunt copii care ezită. În ce fel li s-ar schimba viața, domnule doctor? Nu de pe o zi pe alta, ci de la o lună la alta, prin vaccinarea anticovid în vara asta, dincolo de școală și perspectiva reînceperii anului școlar, care este îndepărtată câtă vreme asta nici nu s-a încheiat.
Da, trebuie spus că din punct de vedere al eficacității, știm din studiile publicate, mă refer la studiul publicat Pfizer în New England Journal, în care într-un lot de peste 2200 de copii s-au observat îmbolnăviri, deci cei 16 bolnavi după administrarea a două doze au fost înregistrați numai în grupul placebo, de aceea a apărut acea cifră cu eficacitate absolută de 100%. Încă o dată vorbim de o cohortă de copii într-un studiu clinic, nu de o populație generală, dar se pare că ceea ce e foarte important pentru copii este faptul că, nemai existând riscul de a se îmbolnăvi simptomatic, foarte probabil că acești copii o să reușească să se apropie de activitățile pe care le făceau în comun și vis-a-vis de care au dezvoltat o serie întreagă de fobii recent. Pentru că mă uit la pacienții mei care în momentul ăsta vin la spital sau la distanță, mă refer la copiii mai mari, acești adolescenți care înțeleg boala și care au citit și ei în social media și s-au uitat și la răspunsul din familie și care, în fine, au fost atenționați de părinții lor în mod repetat când s-au dus la bunici: ai grijă, spală-te pe mâini, ține masca, nu te apropia de bunica, că dacă îi dai ceva. E, vaccinarea, prin prisma rezultatelor pe care le avem până acum, scade rata de infectare atât de mult încât este imposibil să apară surpriza infectării de la un pacient cu foarte puține semne clinice, că știți că există infecțiozitate cu două zile înainte să apară semne evidente de boală, când ești evident febril și ți-e rău, bun, nu te duci în vizită la bunici. Dar cât ai așa un pic de tuse și de rinoree și de disconfort, ai putea să transmiți bunicilor boala. E, vaccinarea practic șterge complet sau aproape complet, vă spuneam, numai în grupul placebo au apărut îmbolnăviri, ar putea să crească gradul ăsta de liniște, ar diminua angoasa, ar diminua anxietatea socială și de activități din astea familiale și extracurriculare, nu numai de școală. Spuneți cu alte cuvinte că singura grijă în ce privește COVID-ul și îmbolnăvirea copiilor este că i-ar îmbolnăvi și pe cei din jurul lor, pe adulți? Pentru că atunci v-aș întreba dacă adulții din jurul lor sunt vaccinați, părinți, bunici, mai e necesară vaccinarea copilului? Da, copilul stă acasă la el numai cu părinții și bunicii lui vaccinați, evident că nu. Adică dacă rămâne la școala online, nu trebuie vaccinat. Dar copilul, să nu uităm că se duce cu părintele sau cu bunicul lui, vaccinat sau nu, cu un autobuz în care mai există nu știu câți nevaccinați și se întoarce cu un metrou în care iarăși există nu știu câți nevaccinați, și dacă ar circula numai pe jos și în aer liber, de aceea deciziile trebuie să fie punctuale. Un copil într-o comunitate rurală unde există practic zero șanse de a te întâlni cu un bolnav în drumul spre, da, părintele ar putea să stea, să mai gândească, să reflecteze, să vadă cum va fi la toamnă. Deci deciziile trebuie personalizate. Dar în ceea ce privesc copiii, să spunem din București, Timișoara, Cluj, în marile aglomerări urbane ale țării noastre, câtă vreme dorim să participe la activitatea urbei, să nu uităm că adolescenții au un mod și un stil de viață, din punct de vedere epidemiologic, mult mai riscant decât adultul, mai ales decât adultul care este obligat, fie profesional, fie de către angajator, să se vaccineze, să zicem. Adolescentul, evident că nu intră în această categorie, dar ei mai schimbă un suc de la unul la altul, o țigară de la unul la altul. Nu uităm că practic s-a dublat cantitatea, numărul de adolescenți care vapează acum în anul pandemiei, cât au stat ei pe acasă și pe la colț. E, tot acest schimb de fluide biologice, care e mult mai intens la generația tânără, flower power, care mai este și pupă și așa, ar putea întreține
o rată de infectare semnificativă. Este observat că la redeschiderea școlilor în toamna trecută în Statele Unite și în România, după cum a publicat Institutul Național de Sănătate Publică, exact grupa asta a adolescenților a înregistrat cea mai mare creștere procentuală de infectați. Deci când sunt împreună, există niște riscuri. Dacă sunt numai acasă și la școala online, evident că riscurile acestea nu există și atunci părintele poate să decidă și împotriva vaccinării. Nu e nimic obligator. Vorbeați despre faptul că în alte țări, Statele Unite, Canada, de exemplu, au fost vaccinați sute de mii de adolescenți. Care este experiența din acest punct de vedere în utilizarea vaccinului acolo? În ceea ce privesc dozele și schema, sunt identice cu cele de la adult din Uniunea Europeană și din toată lumea, de altfel unde se folosește vaccinul Pfizer-BioNTech, că numai acesta a fost deocamdată aprobat. Pare din declarațiile oficiale ale companiei Moderna, eficacitatea este similară și la celălalt vaccin pe platforma ARN Messenger și aceștia intenționează să submită autorităților de sănătate publică din SUA o cerere similară ca companiei Pfizer. Dar cert este că pentru vaccinul Pfizer s-a observat folosindu-se aceeași doză și în aceleași două administrări la cel puțin 21 de zile interval, că se produce o cantitate de anticorpi neutralizanți similară sau discret mai mare decât la adultul care a primit aceeași doză. Și dat fiind acest lucru, este de prezumat că și protecția va fi cel puțin la fel de eficientă ca și la adult, acele procente de 95% și peste la 100%. Ce s-a observat din punct de vedere al efectelor adverse? Au fost observate, evident, ca și la adult, aceleași reacții locale sau generale, cu febră, frisoane, dureri de mușchi, dureri la locul injectării, adenopatii și ceva particular, ca și la adultul tânăr, anume o reacție inflamatorie a miocardului, a mușchiului inimii. Au fost observate un număr de cazuri la adulții tineri, mai ales la băieții tineri. Statul Israel a fost primul care a prezentat un semnal de alarmă în acest sens și recent a fost și descris mecanismul imunologic care declanșează această reacție de tip miocarditic. Trebuie spus pentru liniștea ascultătorilor că niciun pacient adolescent până în acest moment nu a fost semnalat ca având complicații care să-l ducă la spital. Să fi fost reacții anafilactice, mortale sau alt tip de reacție. Nu, dar cum s-a manifestat? Că mă pregăteam să, adică așteptam să încheiați fraza ca să vă întreb. Cum se manifestă? Cum îți dai seama? Au avut palpitații, dureri în piept, ca o senzație de apăsare sau ca o gheară și au avut analize concordante, modificări de electrocardiogramă și de enzime cardiace, concordante cu cele ale unei forme ușoare de miocardită. Toți pacienții care au fost descriși în Israel au fost îngrijiți și externați, au ajuns acasă, deci niciunul dintre ei n-a făcut complicații amenințătoare de viață, vorbim de un număr de câteva zeci astfel de pacienți, într-o țară unde aproape 80% din populație este vaccinată cu măcar o doză. Deci la un număr foarte mare de adulți tineri și acum de curând și de adolescenți nu s-au observat complicații amenințătoare de viață. Și încă o dată e remarcabil. La cât timp după administrarea vaccinului au apărut aceste palpitații dureri în piept? La niște săptămâni. De obicei, nu imediat, de aceea s-a și descris mecanismul ca fiind unul imun, adică trebuie să apară reacția imunologică și pentru asta corpul nostru trebuie să producă proteina spike. Pentru că asta trebuie spus oamenilor foarte simplu, că ceea ce diferențiază un vaccin ARN mesager de toate celelalte tipuri de vaccinuri este faptul că al nostru corp, respectiv fibrele musculare din regiunea unde injectăm, în zona deltoidiană, sunt
primesc instrucțiunea, ca și cum am primit un mail cu informația și corpul nostru, ca o imprimantă 3D, produce proteină spike, pe care ulterior sistemul imun o recunoaște ca fiind străină, deci nu e proteina virusului, nu se injectează nimic de la virus către noi, ci numai instrucțiunile de construire a acestei proteine spike. Și evident că procesul de construcție este dependent de vârsta, de abilitatea organismului. De asta majoritatea vârstnicilor nici nu au făcut febră după vaccin, pentru că au făcut încet proteina spike, cum se multiplică fibrele musculare ale deltoidului de vârstnic. De asta adolescenții au făcut mai multe febră și mai multe reacții locale, pentru că viteza de multiplicare a fost mai mare și conflictul a fost un pic mai zgomotos. În ceea ce privește riscurile pe termen mediu sunt absolut exact ale adulților, deci nu a fost observat niciun semnal major, dar e prea repede, tragem concluzia. Cu alte cuvinte, ați dincolo de situațiile în care un adolescent are comorbidități și le-ați enumerat, domnule doctor, diabet supraponderal, dializă, ați recomanda vaccinarea în această perioadă? Dacă mă refer la formularea în această perioadă, aș spune că decizia trebuie să fie din categoria shared decision making, adică aș informa corect părintele și ar decide părintele dacă dorește acum. Dacă mă întrebați despre ce e de făcut cu un adolescent în perspectivă, deci nu săptămâna viitoare sau acolo la începutul vacanței, aș da răspunsul pe care îl dau tuturor părinților care mă întreabă și le spun: copilul meu l-am vaccinat, copilul fratelui meu, care e mai mic decât fiul meu, nu e în zona asta de adolescență, e un pic mai mare, și de asemenea pot spune că am discutat în cadrul maratonului vaccinării, coordonând activitatea de la sala palatului, am vaccinat aproape 1000 de adolescenți care au venit cu părinții lor din aceea cu vârstă peste 16 ani, conform protocolului de la momentul respectiv. Și am discutat cu o mulțime de adolescenți și am întrebat în primul rând de ce vor ei să facă vaccinul, pentru că în bună parte din scenarii își doreau părinții să facă copiii vaccinul, nu intru în detalii, dacă ne-am întrebat pe ei, a fost un singur adolescent care a zis că el nu dorește, dar în fine n-are de ales pentru că mama lucrează în străinătate, va pleca, urmează să-l ia și pe el și trebuie să intre în carantină și așa, și atunci a înțeles argumentele mamei, dar toți ceilalți au venit cu argumente cât se poate de palpabile și au spus: pentru că ne dorim să mergem în tabără, pentru că vrem să mergem la Untold și așa mai departe, pentru că vrem să facem ce făceam anii trecuți. Deci adolescenții au niște așteptări pe care ar trebui să le cunoaștem. Deci aș sfătui părinții în primul rând să-și întrebe copiii. Dacă copiii doresc ceva clar, fie că nu vor vaccinare, fie că vor, ar fi bine să-i întrebe de ce și, dacă este foarte clar răspunsul, să-l și urmeze. În cazul în care există adolescenți ezitanți, alternativa, evident, că poate fi discuția cu medicul de familie și această discuție trebuie personalizată pentru vârsta adolescentului. Fiecărui copil trebuie să explicăm ca să înțeleagă dacă dorește această discuție. În ce condiții poți să mergi în tabără vara asta, domnule doctor, dacă nu te vaccinezi? Sigur că poți să mergi. Poți să mergi în tabără dacă ai avut cumva maladie COVID și ai anticorpi. Poți să mergi în tabără dacă această tabără are posibilitatea de a asigura mijloacele de distanțare, deși nu știu cât e de funny să nu poți face activități la comun, și dacă această tabără nu presupune plecatul din țară, pentru că nevaccinat și fără dovezi de boala anterioară, există niște riscuri de carantinare și strici practic toată tabăra dacă pleci pe afară și rămâi în cameră. La noi în țară.
E de mers în tabără în această vară? N-aș fi atât de optimist pe cât sunt cei din industria de divertisment. Riscul încă există. Știu că astăzi sunt numai 140 de cazuri nou diagnosticate și că numărul de decese este extrem de mic, cel mai mic dacă scoatem decesele anterioare raportate tot astăzi. Una peste alta, riscul transmiterii comunitare a scăzut semnificativ, dar tabără cu dormit împreună în același dormitor și activități la comun în alt spațiu decât în spațiu exterior poate să ducă la un risc oarecare de infectare. Nu e chiar așa de trecut riscul, adică n-aș minimaliza riscul, dar în același timp mă gândesc cât de mult bine ar putea să le facă copiilor speranța de revenire la normal. E foarte simplu să speriem părinții cu bau-bau că vine valul 4 și o să întâmple o nenorocire. E suficient să avertizăm părinții să se uite la cum e copilul lor acum față de cum era copilul lor acum un an jumătate. Și o să vadă că e mult mai trist, mult mai nu-l mai interesează, are așa un fel de autism digital, stă numai cu telefonul în brațe. Deci, tabără, cred că e o idee bună, dar dacă se respectă niște reguli. Ce vă îngrijorează cel mai mult după un an și ceva de pandemie, uitându-vă la copiii cu care interacționați prin prisma meseriei, dar nu numai? Mai multe lucruri mă îngrijorează. Aș începe cu alea direct palpabile. Este de spus că starea de sănătate a celor fragili din cauza lipsei de adresabilitate și de accesibilitate. Pe de o parte a fost greu să ajungi la spital că cerau inițial PCR-uri făcute și nu era ușor pentru cei care aveau boli cronice să tot ducă să-și facă periodic PCR-uri și ulterior, în fine, și emoțiile părinților au contribuit la temporizarea unor intervenții chirurgicale sau unor tratamente mai deosebite. Deci cei fragili n-au fost foarte bine și nici n-o să fie foarte bine în viitorul apropiat, pentru că întregul sistem medical românesc a fost întins destul de mult, ca să nu zic la maximum, că niciodată nu știm unde e maximum, pe de o parte, și pe de altă parte, toată lumea s-a concentrat numai la maladia COVID-19 și a uitat de celelalte boli. O să faceți foarte probabil, nu neapărat dumneavoastră, dar alți colegi de mass media, cred că săptămâna viitoare, n-o să treacă mai mult, știri despre cum s-a terminat imunoglobulina de uz intravenos în România. Și spun chestia asta pentru că faimoasa criza imunoglobulinei, care a fost acum 2 ani și care părea că s-a rezolvat până când a început să fie folosită o cantitate mare de imunoglobuline intravenoase la copii care fac acest sindrom inflamator multisistemic și care consumă o cantitate foarte mare și care nu pot să nu fie tratați și care iau de imunoglobulina planificată pentru copiii cei cu boli cronice pentru care s-a activat planul european de salvare și așa. Deci e o cascadă de probleme ale sistemului medical în imperfecțiunea lui care se vor deconta. În plan secund, mi-e sunt îngrijorat de partea academică, s-au acumulat niște, în fine, carențe foarte mari educaționale și mă sperie la perspectiva de 42% analfabet funcțional, mă refer la adulții tineri, conform ultimului raport PISA, lipsa școlii va crește această cifră și, în ultimul rând, mă gândesc și la sănătatea lor mentală, emoțională și cu toate coloraturile. Sunt foarte multe cazuri la urgențe, nu numai în România, peste tot în lume, de copii cu idei suicidare, cu depresie, cu anxietate, cu bullying, cu fobii. Vedeți că nu trece zi în care să nu vedem un copil care a fost a aruncat pe fereastră sau s-a aruncat singur sau a fost bătut sau și așa mai departe. Au crescut tensiunile atât de mult, iar într-o grupă de vârstă cu dezinhibiții foarte mari,
copiii sunt, unii dintre ei, destul de răutăcioși și de cruzi. Aceste distorsiuni de personalitate s-au accentuat în anul pandemiei, iar fragilii vor fi în continuare ținta ironiilor și răutăților colegilor lor. Deci motive de îngrijorare ar fi multe, dar nu vreau să închei nota asta, vreau să închei nota optimistă și să îndemn pe toată lumea să se uite la hartă și să vadă că România practic intră în verde peste tot și ar fi bine să urmăm calea asta și să nu ne reîntoarcem în galben și roșu, adică să facem ce trebuie în vara asta și ce trebuie poate să însemne pentru unii dintre noi și vaccinarea. Sindromul acesta, mai avem câteva minute, domnule doctor, și o să revenim la nota optimistă, dar ați spus despre acest sindrom inflamator care va mânca din imunoglobulina destinată pacienților cu boli cronice și voiam să vă întreb cât de frecvente au fost cazurile în România? E vorba de o reacție a organismului tânăr la COVID? Da, da, este o reacție a organismului tânăr, deci la copilul adolescent și la adultul tânăr au fost descrise aceste răspunsuri post-COVID, deci este o complicație care apare la 4-6 săptămâni după ce a trecut boala inițială sau nici măcar nu știu că au avut boala inițială, dar au anticorpi într-un titlu foarte mare și care evoluează sub forma două tablouri clinice, fie seamănă cu sindromul Kawasaki, pe care noi îl știm de la copiii mult mai mici, de la sugari și preșcolari, care e un sindrom adenomucocutanat, adică ca un fel de boală eruptivă și cu afectare ganglionară și în unele cazuri poate să afecteze și inima, până la forma cea mai severă cu șoc septic, semănând cu șocul toxicoseptic și cu afectare gravă cardiacă. Genul ăsta de pacienți sunt tratați cu doze foarte mari de corticosteroid intravenos și cu imunoglobuline și pot fi salvați. Trebuie spus că spre deosebire de bolile similare ale adultului unde mortalitatea e mare, la copil, v-am zis, în Statele Unite, în peste 3 milioane de copii cu maladie COVID confirmați, au fost 3700 de pacienți cu sindrom inflamator multisistemic și numai 35 de decese, deci un deces la 100.000 de copii cu maladie COVID confirmată. N-ar trebui să fie mulți, problema este că ei vin așa în aglomerări, în clustere, pentru dacă se îmbolnăvește o clasă întreagă care împărtășește un anumit tip de răspuns inflamator, e posibil să apară cazuri. La noi câte cazuri există în evidențele oficiale? Cele mai multe cazuri au fost raportate de colegii noștri, zic aici în București, de la Spitalul Victor Gomoiu. Ei au avut multe astfel de cazuri și de altfel cred că primul caz în România care a fost spitalizat și tratat cu succes, un băiețel de la Buzău, a fost prezentat de colegii noștri de la Spitalul Victor Gomoiu. Vorbim de niște zeci de cazuri în toată România. Nu vorbim de mii de cazuri ca în Statele Unite. V-ați dorit un final optimist și am promis că va fi optimist în mintea mea, dacă ne dați un orizont de autorizare a vaccinurilor pentru copii mai mici de 12 ani, asta ar fi un final optimist pentru această emisiune, domnule doctor. Da, există studii în derulare, din câte ați auzit, pentru că a prezentat toate canalele de știri, autoritățile de sănătate publică din China au anunțat că urmează să autorizeze pentru copii cu vârstă mai mare de 3 ani un vaccin produs local. Companiile Pfizer și Moderna au început studii clinice pentru copii cu vârstă sub 12 ani. Cea mai mică vârstă de pacienți înrolați până acum, fiind deasupra vârstei de 5 ani, și se estimează că va coborî și mai jos această vârstă. Dar, încă o dată, trebuie să spunem părinților că nu va fi nimic obligatoriu, nu trebuie să ia întâi spaima în față, că decizia o vor lua dânsii și decizia va fi de cele mai multe ori probabil răspuns la transmiterea comunitară. Dacă România va redeveni scenariul roșu, dacă va exista riscul să închidă din nou școlile, evident că părinții vor accepta altfel sugestia autorităților de vaccinare.
Eu sper ca cei ezitanți să aibă timp până la toamnă să se hotărască și să-și facă un plan de acțiune și sper ca toată lumea să aibă o vacanță liniștită și fără alte maladii, nu COVID, că asta văd că a scăzut semnificativ, să aibă grijă de enterocolitele de vară, de insolație, de toxinfecții alimentare și, în fine, toate deliciile. Uitasem de ele. Da. Domnule doctor, mulțumesc foarte mult pentru intervenția în direct la Europa FM. Doctorul Mihai Craiu, medic pediatru, am folosit ca pretext faptul că a trecut o săptămână de la autorizarea vaccinării copiilor peste 12 ani, dar am început această emisiune cu gândul la vacanță și vă propun să o încheiem la fel. Este ultima ediție din acest sezon. Prin urmare, vă mulțumesc pentru atenția cu care ne-ați urmărit de-a lungul acestor luni și ne reauzim la toamnă. Peste câteva momente doar știrile care contează la Europa FM, prezentate de Lucia Ciocârlie Haranguș. O seară bună! Piața Victoriei cu Alicia Copescu la Europa FM.